lume zice, ce sunt păduri albastre, florile alea. Păi alea nu se fac peste tot. O firmă florită cu jocul ăsta. Dar ce are? Gata, și ăștia se duc. E frumos locul ăsta, mie îmi place. Da, și mie. Lemni uscate subțiri și mă dă ors. Ce bună a fost lănina aia. Fost bună? Lasă că mai venim noi. Merem și le zicem la polițai, nenea, vezi că merem la Borcut. Merem la o slănină. Merem la o slănină. Să te filmezi așa, să-ți filmezi profilul, să te iau așa din față și să-ți iau și adidașii. Ăștia am luptat. Gata, nu mai e frig. Vezi dacă stau la soare, nu mai e frig. Bine, când ai venit în sus, te-ai încălzit că ai depus efort. Dar nu vii și tu cu mine cale până la Borcut. Pe merem amândoi dacă merem. Nu stai să merg. Ha? Nu stai să bei vor. Aș bea o gură, mă, dacă tot am venit până aici. Păi, mai frigem o slănină. Mai frigem în Arabia. Tare bună a fost slănina asta. Ce solid de mine, cred că mai pus pe mine 1 kilogram. E? Ești sătulă? Ia, ce mi-a făcut slănina. Vezi? Na. Îmi place. Arbă verde îmi place, slănina îmi place. Grătarul îmi place. Ce mai place? Aripile. Da, da. Îți plac toate legumele astea. Da. Frigăruile, porții. Mie frigăruile, alea îmi plac ca lume. Care sunt făcute așa, cu roșii, cu ardei, Ceapă, cu ceapă carne mult. și cu piept de pui. Nu alea de pe, știi, care, că sunt în care sunt numai zdronțuri. Nu îmi plac. Ce să faci? E grea viața asta, tu. A, păi Când vrea. frici slănină și mănânci slănină friptă, e cam greu. Să fie tot așa, tare bine ar fi. Tot așa vrea viața de grea. Ne. În cuvinte n-aș putea să-ți spun ce Mă duc să strâng de pe acolo sau mai stau? când îmi vorbești. Vom strânge încet, imediat și merem încet în jos. A răsărit cu dragostea ta. Mereu și la Borcut, dar Zilele să trec și încet Da, nu aș bea o gură, drept să spun. să bei un chigat. Da. de la pământ la cer te iubesc și viața mea ți ofer. Noi doi trăim același vis, o poveste de dragoste am scris. Te mânca puțin. Da, nu contează.
M-am săturat. Peste inima mea pui în liniște mâna ta cea cu parfum de dragoste. Mi-am jurat Arunc acolo jos în groapă, să nu... și nu Că aia să-mi puce aici. ne vom iubi toată viața așa. Te iubesc, Poți să ștergi farfuria aia cu un pic de hârtie. viața mea ți ofer. Ai, ce mă uit cât ești mândră. Trăim același vis, o poveste de dragoste. Ar trebui să pui să se scurgă un pic de unsoarea aia. Păi cum n-ai? Ține blidul în jos, așa, cură. Te iubesc, de la pământ la cer. Te iubesc și viața mea ți ofer. Noi doi trăim Nici ciudă că nu filmează ca lumea camera aia, mă. o poveste de dragoste. Da, mă, și-am pus să-mi iau un card de 32 de giga. De la pământ la cer Da, pe că scot cardul din ea și o arunc undeva dracului. și viața mea ți ofer. Noi doi trăim Locul ăsta e tare liniștit aici. o poveste de dragoste. Am scris. Da, na, bine. Dar pe vale, vara așa, când e sezonul, nu pot. N-ai ăsta, că stare mulți. Acolo să mergi dimineața. Dacă vrei să prinzi un loc ca lumea. Nu știu să învârt acolo în farfurile alea în proporson. Da, poți. Știi cum fac, că e așa, un pic de hârtie. De atunci o port cu mine mereu, nu scoate nimeni de la sufletul meu. Ne-am îndrăgostit și tu și mie. Unde te-am găsit, jumătatea vieții mele. O să te iubesc de la pământ până la stele. Unde te-am găsit, fără mea de Deșteaptă. Harnică putare, n-am ce spune. Dar nu învârtăm prosop. Nu se face prosop. Păi ai avut profesor bun tu. Că nu te învățam eu. Ia, nu mănânci minorul din aia. Ba, îi mânca una, mai ales am că am mâncat slăină frită, eu. Să o las afară. Da. Că doar așa mai pot să trăiesc, pe altcineva n-aș putea să iubesc. Toată viața mea ți-o dăruiesc. Unde te-am găsit, jumătatea vieții mele. O să te iubesc de la pământ până la stele. Unde te-am găsit, aia mea de prima oară. Gata. Gata. Cuțitul. Cuțuliu. Pun aici. Da, l-ai șters? L-am șters. Da, pun aici.
Acolo înăuntru. Da. Hai să mă aranjez un pic. Nu, lasă-mă, Olin. Mă dorește ce-am pic rapid. Nu fic. Te pic. Nu fic. Hai să vă dau soare, că mă fic. Te rog frumos.